Bine te-am găsit! Sperăm să te bucuri de povestea noastră. Nu uita să te abonezi și să activezi notificările. Madeline a crescut într-un orășel unde toată lumea se cunoștea pe nume, iar orice reușită personală era un motiv de sărbătoare colectivă. Fiica unui constructor și a unei croitorese a știut de mică faptul că, dacă voia să ajungă undeva în viață, trebuia să muncească de 2 ori mai mult decât ceilalți. Ideea de a studia medicina i-a venit în copilărie când a văzut un medic tratând un vecin în timpul unei urgențe. Scena aceea i-a rămas întipărită în minte ca o chemare, ca un punct de plecare. Din acel moment și-a dedicat fiecare secundă a adolescenței studiului. În timp ce mulți de vârsta ei ieșeau în oraș, călătoreau sau se lăsau distrași de orice formă de amuzament, Madeline petrecea ore în șir închisă în camera ei, înconjurată de cărți deschise. Efortul ei a dat roade. Fusese acceptată la una dintre cele mai respectate universități din țară. A fost un moment care i-a schimbat viața. La petrecerea de rămas bun, vecini, prieteni și chiar oameni pe care abia îi cunoștea au venit doar ca să-i ureze noroc. Acel adio însemna mai mult decât o simplă plecare. Simțea că poartă pe umeri visurile întregii comunități. Primii ani de facultate au fost grei. Volumul de muncă era intens, iar presiunea pe care și-o punea singură era și mai mare. Chiar și așa, Madeline a ieșit în evidență. Profesorii îi lăudau dedicarea, colegii îi admirau concentrarea și bunătatea. Reușea să echilibreze răceala necesară pentru a trata cazurile clinice cu empatia de care avea nevoie pentru a asculta cu adevărat pacienții. Acest echilibru făcea din ea un viitor medic admirabil. În al 3-lea an de studiu, Connor a intrat în viața ei. El studia afaceri, dar avea cursuri în aceeași clădire și s-au întâlnit din întâmplare la coadă la cafeneaua din campus. Conversația lor a început cu remarci banale despre cât de mult aveau de așteptat, dar s-a prelungit, de parcă s-ar fi cunoscut de ani de zile. Connor era diferit. Avea un fel luminos de a privi viața, care contrasta puternic cu greutatea constantă pe care o purta Madeline. Venea dintr-o familie stabilă, avea planuri ambițioase, dar cumva găsea mereu timp să asculte, să râdă, să observe detalii pe care rutina zilnică le strivea adesea. Conversațiile s-au transformat în întâlniri. Întâlnirile au devenit cine romantice și, încet, încet, au devenit inseparabili. Era ceva în privirea lui Connor care îi oferea alinare, ca și cum i-ar fi spus în tăcere că totul va fi bine, chiar și atunci când nimic nu indica asta. Madeline și-a permis să simtă această iubire, în ciuda temerilor și avertismentelor ei interioare. Știa că dragostea poate fi o distragere, dar cu el se simțea diferit. Connor nu îi lua din concentrare. Îi adăuga valoare. Pe măsură ce se apropia absolvirea, căsătoria a devenit un subiect firesc în discuțiile lor. Simțeau că trăiseră deja ani întregi împreună, nu doar cei 3 care trecuseră. La scurt timp după absolvire, au decis să oficializeze relația. Ceremonia a fost simplă, plină de oameni dragi și marcată de un sentiment de certitudine. Era ca și cum amândoi găsiseră exact piesa lipsă din viața lor. Cu timpul și-au construit o rutină solidă. Împărțeau responsabilitățile, se susțineau reciproc în provocările profesionale și visau la o viață care să combine succesul personal cu familia. Problema este că, atunci când totul pare perfect, e ușor să uiți să hrănești ceea ce leagă totul. Iubirea, oricât de puternic ar fi, nu supraviețuiește de la sine. Încet, timpul pe care îl petreceau împreună a fost înlocuit de gărzi de noapte, ședințe, proiecte. Conversațiile au devenit rare, privirile tot mai distante. Era ca și cum un zid tăcut creștea între ei fără ca măcar să observe. Madeline simțea asta, dar încerca să justifice totul prin oboseală, obiective, termene limită. Încă îl iubea pe Connor, dar uneori se simțea căsătorită cu o fantomă, cineva prezent fizic, dar prea îndepărtat pentru a fi atins. Totuși, a continuat să meargă înainte pentru că fusese învățată să nu renunțe ușor și pentru că, în adâncul sufletului, încă mai exista o scânteie, speranța că lucrurile vor reveni la normal. Cu acest gând, a decis să înceapă să aibă mai multă grijă de ea. A găsit o sală de sport aproape de spital, ceva ce se potrivea programului ei aglomerat. Voia să se simtă mai bine, mai ușoară, mai vie. Nu avea nicio idee că, făcând asta, deschidea o ușă care avea să schimbe cursul vieții ei. Dar până în acest punct, totul părea reparabil. Totul semăna cu un drum cu câteva curbe, însă cel mai periculos viraj încă nu sosise, iar când a venit, a făcut-o fără avertisment, fără timp de frânare.
Înscrierea la sală a fost o decizie simplă, aproape automată. Madeline voia să-și miște corpul și poate să-și limpezească mintea între gărzi. Rutina de la spital devenise prea solicitantă, iar distanța tot mai mare dintre ea și Connor făcea totul și mai greu. Preferă să se mențină ocupată cu activități noi decât să înfrunte tăcerea conversațiilor care încetaseră să mai existe. În a doua săptămână de antrenament, Patrick a reapărut în viața ei. Era și el medic, iar drumurile lor se mai intersectaseră în trecut, în timpul unor operații sau gărzi. O persoană cu o personalitate îndrăzneață, Patrick era genul care vorbea tare, râdea ușor și își făcea simțită prezența oriunde mergea. Credea că farmecul deschide uși și adesea forța intrarea fără să ceară permisiunea. Când a văzut-o prima dată acolo, a zâmbit și a intrat în vorbă de parcă ar fi fost vechi prieteni. A vorbit despre spital, despre zilele de rezidențiat, despre cât de plăcut era să vadă o față cunoscută în afara mediului de lucru. Ea a răspuns politicos, dar a păstrat distanța. Nu era momentul potrivit pentru apropiere. Chiar și așa, el a început să o caute din ce în ce mai des. Găsea mereu o scuză, cerea ajutor cu un aparat, îi lăuda progresele la antrenament, îi sugera să facă stretching împreună. Era suficient de subtil pentru a nu părea invaziv, dar suficient de insistent pentru a fi incomod. Madeline observa totul, dar la început a încercat să nu ia lucrurile în serios. Credea că poate exagerează, că citește prea mult printre rânduri. În adâncul ei era mândră că menținea controlul. Dar în interior, echilibrul pe care îl prețuia atât de mult începuse să se clatine. Gărzile lungi de la spital, răceala dintre ea și Connor, nopțile nedormite în care încerca să înțeleagă unde anume începuse totul să se destrame. În mijlocul acestui haos, Patrick părea o evadare. Îi oferea lejeritate, atenție, îi punea întrebări pe care Connor nu le mai punea, îi complimenta detalii mărunte pe care nimeni altcineva nu părea să le mai observe. În acea noapte, Madeline se certase cu Connor prin mesaje. O neînțelegere banală, dar care escaladase rapid din cauza lipsei de răbdare a amândurora. Răspunsul lui scurt a fost ultimul lucru pe care l-a citit înainte de a pleca la antrenament. A ajuns la sală încercând să se concentreze, dar gândurile o trăgeau în altă parte. În timpul exercițiilor, Patrick s-a apropiat din nou. I-a comentat expresia obosită, a glumit pe seama respirației ei adânci la fiecare exercițiu și a încheiat spunând că merită pe cineva care să o vadă cu adevărat. Cuvintele au fost alese cu grijă. Madeline a simțit un nod în gât. Nu a fost ceva plănuit sau premeditat. A fost ca și cum ceva în interiorul ei se frânsese în tăcere, iar în acel moment pur și simplu a cedat. După antrenament, cei doi au plecat împreună și totul s-a întâmplat mai repede decât ar fi fost confortabil. Madeline știa exact ce făcea, știa ce distrugea, dar se simțea amorțită, de parcă ar fi vrut să vadă cât de adânc este, de fapt, abisul. Imediat după a venit impactul, vinovăția, greutatea, gustul amar al alegerii. S-a întors acasă, a făcut un duș în tăcere, s-a așezat în sufragerie și și-a privit propria reflexie pentru câteva minute. Connor dormea deja, ca de obicei, iar ea a rămas acolo nemișcată, ca și cum corpul ei ar fi fost prezent, dar mintea i-ar fi fost smulsă. A doua zi s-a prefăcut că totul este normal, a mers la muncă, a zâmbit colegilor, a mimat că ascultă pacienții, dar ceva în interiorul ei se schimbase pentru totdeauna. Partea cea mai rea abia urma să vină. Patrick, spre deosebire de ce se aștepta ea, nu avea maturitatea de a păstra tăcerea. A început să facă aluzii subtile, glume nepotrivite și remarci neglijente în preajma altor colegi de la spital. Bârfa a prins viteză. În câteva zile, oamenii fie știau, fie cel puțin bănuiau. Unul dintre acești oameni era Brandon, prietenul de o viață a lui Connor. Brandon a auzit suficient cât să lege piesele puzzle-ului și s-a dus direct la Connor. Impactul a fost devastator. Connor a rămas tăcut când a auzit vestea. A luat telefonul, a sunat-o pe Madeline și a întrebat-o cu un calm care a înghețat-o. Ea a tras adânc aer în piept și a confirmat. Fără scuze, fără versiuni alternative, a spus doar că s-a întâmplat. Apelul s-a întrerupt brusc. Când a ajuns acasă, a găsit un bilet scurt. Connor plecase și părea definitiv. Madeline s-a așezat pe podea și a rămas acolo ore în șir. Lumea ei se prăbușea în jur și nu era nimeni care să o salveze. Tot ce construise, tot ce credea că are sub control, se năruia sub ochii ei mai repede decât putea reacționa.
Strădarea care păruse o greșeală izolată se simțea acum ca o avalanșă care îi împingea întreaga viață la vale. Nu a plâns. Doar a privit în tăcere ca un spectator la rescrierea propriei povești, fără permisiunea ei. Câteva săptămâni mai târziu, vestea că era însărcinată nu i-a adus nici lacrimi, nici zâmbete. A fost un moment de tăcere, de parcă timpul ar fi înghețat în fața acelui test pozitiv. Madeline l-a privit minute în șir, sperând parcă să vadă liniile dispărând de la sine. S-a așezat pe marginea patului și a rămas acolo, nemișcată, încercând să proceseze totul. Nu era doar o surpriză, era o întorsătură neașteptată în mijlocul haosului. S-a gândit la Connor, la chipul lui, la ultima lor conversație. S-a întrebat dacă mai avea sens să-i spună. S-a întrebat dacă ar schimba ceva. Dar, după ore întregi blocată în această dilemă, a ridicat telefonul și a format numărul. Vocea lui a răspuns rece. Ea a trecut direct la subiect, a spus că este însărcinată și că este sigură că el este tatăl. Răspunsul lui a venit încărcat de îndoială. A tăcut câteva secunde, apoi a întrebat-o dacă e sigură. Ea a confirmat. Connor a oftat și a spus că în acel moment nu știa ce să facă cu informația asta, după care a închis. Madeline nu a mai încercat să sune, nu a cerut prezență, nu a cerut sprijin. Știa că are nevoie de timp și poate că nici timpul nu ar fi fost de ajuns pentru a repara ce fusese distrus. În zilele următoare a început să trăiască mai precaut, ca și cum fiecare pas ar fi fost calculat cu precizie. A anunțat la spital și a ajustat programul, a evitat pe cât posibil să vorbească despre asta cu vreun coleg. Puținii oameni care știau despre despărțirea de Connor creau teorii, șușoteau pe holuri, dar în fața ei, subiectul se transforma în tăcere. Sarcina a evoluat fără complicații majore. Mergea la controale regulate, avea grijă de alimentație, citea despre maternitate în pauzele dintre gărzi. Nu avea cu cine să-și împărtășească grijile, așa că scria totul într-un caiet vechi pe care îl ținea în dulapul din bucătărie. Acolo consemna fiecare sentiment, fiecare teamă, fiecare speranță că acel copil va crește sănătos și, mai presus de toate, iubit. Patrick a observat distanțarea lui Madeline încă din primele săptămâni. A încercat să înceapă o conversație după un antrenament cu același zâmbet încrezător ca întotdeauna și a întrebat-o dacă e bine. Ea l-a privit direct în ochi și i-a spus ferm: "Sunt însărcinată." Zâmbetul lui a dispărut instantaneu. A pălit, a înghițit în sec și a ferit privirea. Părea panicat, dar nu a îndrăznit să întrebe dacă e copilul lui. Nici ea nu i-a oferit vreo explicație. El i-a urat pur și simplu noroc și a plecat, fără să mai lase loc de alte cuvinte. În acel moment, Madeline a văzut clar cine era Patrick cu adevărat. Un laș plin de orgoliu, care iubea jocul cât timp îl controla, dar fugea ca un copil când venea momentul să-și asume responsabilitatea. Nu a mai vorbit niciodată cu el și, în acea clipă, a încetat să mai simtă orice urmă de vinovăție pentru greșelile pe care le făcuse. Cu timpul, corpul i s-a schimbat și a trebuit să facă față privirilor celor care îi vedeau burta crescând fără să știe dacă există un tată în peisaj. Unii întrebau cu o curiozitate mascată. Alții pur și simplu judecau în tăcere, dar ea le susținea privirea, respira adânc și mergea mai departe. Învățase de mică faptul că o viață nu se construiește așteptând aprobarea celorlalți. Nașterea a fost rapidă. A ajuns la spital noaptea târziu, iar câteva ore mai târziu, băiatul a venit pe lume. A plâns puternic, cu o expresie hotărâtă care a făcut-o pe Madeline să zâmbească pentru prima dată după mult timp. Privind chipul micuț al bebelușului, a văzut trăsături familiare. Era ca și cum Connor ar fi fost chiar acolo, reflectat în copilul pe care îl ținea în brațe pentru prima dată. L-a numit Connor Jr., fără ezitare. Era un mod de a afirma ceea ce simțea, un răspuns tăcut la toate îndoielile. Nu avea nevoie de un test ADN ca să creadă. Și chiar dacă numele ar fi putut stârni comentarii sau crea și mai multă distanță, a decis să-l păstreze. Maternitatea i-a adus o forță pe care nu știa că o are. În casa în care locuia, a aranjat totul singură: pătuțul, hainele, biberoanele. Fiecare detaliu era rezultatul propriului ei efort. Își ducea fiul la programări, împingea căruciorul pe străzi, se trezea în miez de noapte fără nimeni cu care să facă schimb de tură. Toate acestea fără să arate slăbiciune, fără să jelească ce pierduse. Între timp, Connor încerca să se prefacă că totul e normal. Se aruncase în muncă, accepta invitațiile prietenilor care îi ofereau distragere și evita subiectele delicate. Dar în interiorul lui, un gol tot mai mare persista.
Se gândea la fiul său, se gândea la Madeline, se gândea la tot ce ar fi putut fi diferit dacă ar fi făcut alte alegeri. Repeta în minte conversația în care ea îi spusese despre sarcină, încercând să găsească semne de necinste, ceva care să-i justifice retragerea, dar nu găsea nimic. Uneori, noaptea îi privea profilul de pe rețelele sociale și vedea fotografii discrete. Niciuna cu chipul bebelușului, doar instantanee blânde ale unor momente simple. Citea comentariile, urmărea aprecierile și simțea un fel de absență care durea mai mult decât orice prezență incomodă. Exista o familie care creștea fără el și nu știa ce să facă în legătură cu asta. Lunile treceau, iar orgoliul încă atârna greu. Își spunea că nu poate avea încredere, că are nevoie de certitudine înainte de a se implica din nou. Dar ceea ce îl deranja cel mai mult era faptul că, chiar și de la distanță, se regăsea în fiecare pas al acelei povești. Connor era fizic departe, dar emoțional legat de tot. Și cu cât trecea timpul, cu atât devenea mai greu să mențină bariera pe care și-o construise singur. Singurătatea lor continua în paralel, de parcă ar fi trăit în lumi separate, conectate doar de un pod invizibil. Iar acel pod, într-o zi, avea să ceară un preț, pentru că iubirea, chiar și rănită, atunci când e reală, găsește căi de a supraviețui, chiar dacă trebuie să îndure o durere profundă înainte de a putea renaște. Trecuseră 7 luni de la nașterea lui Connor Jr., iar viața lui Madeline continua liniștit. Zilele erau pline. Creșterea unui copil necesita energie și concentrare, dar în interiorul ei domnea o liniște ciudată. Nu mai aștepta telefoane, nu-și mai imagina împăcări. Învățase să trăiască cu absența, așa cum înveți să trăiești cu o cicatrice. Lasă urme, dar nu mai doare tot timpul. Ceea ce Madeline nu știa era că povestea ei era pe cale să ia o altă întorsătură neașteptată. În acea dimineață, un eveniment medical reunea foști studenți și profesioniști din spital pentru o prelegere despre cazuri clinice complexe. Madeline a ezitat să participe, era epuizată. Fiul ei dormise prost, iar logistica de a pleca cu un bebeluș nu era simplă. Totuși, a decis să meargă. L-a luat pe Connor Jr. cu ea, înfășurat într-o pătură subțire, dormind cu fața lipită de umărul ei. Ajunsă în amfiteatru, a fost salutată de foști colegi, a schimbat câteva vorbe rapide și a încercat să rămână discretă. Era în mijlocul prelegerii, în timp ce asculta o explicație tehnică, când a simțit mișcare lângă intrare. Un grup sosise cu întârziere. Printre ei era și Connor. Fără să se gândească, a întors capul. Reacția ei a fost instinctivă. Părea mai slab, mai serios, dar avea aceeași privire profundă. Când ochii lui i-au întâlnit pe a ei, ceva a rămas suspendat în aer. I-a susținut privirea o secundă mai mult decât ar fi trebuit, apoi a coborât ochii. Privirea lui a căzut pe bebelușul care dormea pe umărul ei. Connor a înghețat. A rămas uluit, de parcă pământul ar fi dispărut pentru o clipă. Mai târziu, după terminarea evenimentului, ea se pregătea să plece când i-a auzit vocea strigându-i numele. S-a întors calmă. El s-a oprit la câțiva pași distanță. S-au privit, neștiind niciunul cum să înceapă. El a fost cel care a vorbit primul. "E fiul meu?" Ea a răspuns simplu. "Poți să vezi și singur." S-a apropiat, l-a privit pe băiatul adormit, iar impactul a fost mai puternic decât se aștepta. Forma ochilor, linia nasului, bărbia. Era ca și cum ar fi văzut o versiune în miniatură a lui însuși. Connor a tresărit vizibil. În acea seară i-a trimis un mesaj cerând să vorbească personal. Madeline i-a răspuns simplu, cu o oră și un loc. S-au întâlnit la o cafenea mică, discretă, departe de priviri cunoscute. El a trecut direct la subiect. A cerut să facă un test ADN. Ea se așteptase la asta și i-a spus că va accepta fără nicio problemă, fără dramă, fără manipulare. Iar acest lucru l-a afectat mai mult decât ar fi putut o face orice ceartă. Rezultatele au venit repede. Connor Jr. era biologic al lui. Clar, incontestabil. Connor a cerut timp să proceseze totul, a spus că trebuie să înțeleagă cum să acționeze, cum să se reconecteze cu ceva ce ar fi trebuit să-i aparțină de la început. Madeline a ascultat în tăcere. I-a spus că acel copil va avea spațiul pe care el va dori să-l ocupe, dar că nimeni nu va forța legături. Era decizia lui. În zilele următoare, Connor a început să-i viziteze casa, mai întâi doar pentru a-l vedea pe bebeluș, apoi pentru a ajuta cu sarcini mărunte. Aducea scutece, cumpăra biberoane noi și a început să rămână din ce în ce mai mult.
Și, încet, fără să-și dea seama, cei trei stăteau pe aceeași canapea, uitându-se la desene animate, râzând de glume prostești de zi cu zi, împărțind mese improvizate în bucătărie. Reconectarea nu a venit cu promisiuni sau declarații de iubire eternă. A venit prin acțiuni mărunte, gesturi sincere și conștientizarea faptului că unele greșeli nu pot fi șterse, dar pot fi depășite. Amândoi știau că trecutul avea o greutate, că între ei exista o durere care nu va dispărea peste noapte, dar știau și că exista ceva mai puternic, dorința de a reconstrui. Luni mai târziu, locuind din nou împreună, viața părea să-și fi găsit un nou ritm. Încă existau temeri, nesiguranțe și zile dificile, dar existau și râsete spontane, nopți liniștite și un copil care creștea înconjurat de doi adulți care au învățat pe calea cea mai grea valoarea unei familii. De ziua lui Connor, Madeline a pregătit o cină simplă. Erau doar ei trei. Connor Jr. purta un tricou cu numele tatălui său imprimat pe el și a alergat la el cu un cadou în mâini. Era o cutiuță mică, ambalată cu grijă. Connor a deschis-o și a găsit un breloc din piele pe care era gravat cuvântul familie. A zâmbit, surprins. Era pe punctul de a-i mulțumi, dar Madeline l-a întrerupt și i-a spus: "Acesta nu e cadoul. Cadoul este ceea ce am reconstruit. Faptul că ești aici." El a ținut brelocul în mână câteva secunde ca pe un obiect fragil. S-a uitat la cei doi din fața lui și a răspuns cu un zâmbet ferm: "Cel mai bun cadou este deja aici." Acel moment a pecetluit ceva ce nici timpul, nici greșelile, nici orgoliul nu mai puteau șterge. Povestea lor avea cicatrici, dar avea și rădăcini adânci. Și, în acea noapte, a devenit clar că unele familii nu se construiesc perfect. Se construiesc cu curaj, cu iertare și cu decizia zilnică de a rămâne chiar și după ce totul a părut pierdut. Vă mulțumesc că ați urmărit acest material. Dacă v-a fost pe plac, v-aș fi recunoscător dacă v-ați abona la canal și ați activa notificările pentru a nu rata niciodată noutățile. Pe data viitoare!